bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition pe acest server pe care vi l-am prezentat în episodul trecut, pe Lion Blood. Și vedeți că sunt cu Victor Căruntu. L-am găsit pe acest server și el este un YouTuber. Da, hai să mergem la un match. Și nu știu dacă se aude diferit deoarece mi-am schimbat căștile în care vorbeam. Am luat unele mai performante. Da, hai să mergem și noi la misiuni. Haide mă vii. Hai că vine și ăsta. Da, și spun că nu fac ce echipă, deoarece vreau să văd dacă pot să-l omor. What? Uite-l, uite-l, uite-l. Unde ești, mă? Uite-l. Da, hai să vedem. What? Au mers toți, mă, la 2. Bă, eu le-am zis că la 1 și ei la 2. Hai că uită-l. Nu știu unde. Nu-l văd, mă? Aia nu-l văd. Suntem full. Haideți, mă. Ce mai așteptăm? Dacă vă place această serie, nu uitați să lăsați un like, deoarece mă ajută să continui seria cu cât mai multe episoade, nu în fiecare zi. Poate să dau mai încet. Așa. What? Buncă cămaș. De cine mă? De... Nu. A picat și rahatul. Da, nu știu dacă voi face echipă cu Victor Căruntu ăla, dar nu știu. Deoarece este un Skywars, nu este survival games, să zicem că putem să ieșim și să împărțim banii. Ia uite, cine cheamă? Cașcaval Boss. Arena 3. Să intru, să nu intru. Hai că voi intra. Și dacă vreți să vă jucați, intrați pe server format.e și instalați serverul Lion Blood și ne vom întâlni. Nu știu dacă tot fiecare zi sau nu știu dacă voi filma în perioada respectivă. Dar eu am să intru deoarece este un server care... Nu știu, este un server care mi se pare ok. Să săgeți. Nu să săgeți, să ne sugeți. Da. Un arc. Deci, ne ducem și noi la ăla și îl facem zoom. Dacă nu mă vede. Cred că m-a văzut. Aici și... i-a intrat săgeată. Acum, repede. L-am omorât, da, mă, l-am omorât. Handicapatus. Nu fi lăsat și mie ceva, nimic. Calicus. Ce, mă? Băi, există și arena 4, uite, mă.
lângă vârf. Cașcaval boss. Ești mâna Edit. Tunios de Arena Game On SV3. Hai să vedem, îl găsim pe Victoria. Uite-l, mă, uite-l. Uite-l, mă. Ia. Hai la... Stai, mă, ce n-ai la... 2. Nu, mă, la 3, la 3. Hai că a intrat și el la 3. Hai că suntem deja 3. Hai că mai sunt 8 secunde. Nu vreau să fac echipă, poate pe un survival games, așa, mai super. Încă n-a făcut acest tip din Moldova, parcă scrie când intri pe server că a făcut acest. Cipă și pe la DAP. Hai să nu mai las nimic pentru nimeni, pentru nimic, doar pâinea aia handicapată. Dacă ai intrat nenorocitul cu serverul, îl omor. Ok, mai spun eu câte un server. Stai, că aș vrea să mă duc, L-am omorât! De ce am spus că nu facem echipă? Ar trebui să-mi iau și o armură. Nici nu s-a aștepta, mă. Ce mă, ăsta-i Skyward să faci așa? Te duci, mie. Și tot. Nu mai am nimic. Arcul repede. Arcul. Căcatear. M-a văzut. Dacă vin și îl fug până cu sabia mea. What? Mamă, cât ai prostul! Uite-mă. Nu sunt mari simțit. Ehe, bine mă să mă bați. Hai că am făcut deja 8 minute. Unde e? Uita-l. Hai la cufăr, la cufăr.